Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любоненьку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину. Afară e frig, războiul a venit și totul s-a sfârșit. Putin, te rog oprește-te, că ai distrus lumea, n-ai inimă în tine. Hai spune ce ai avut cu noi, de ce-ai dat drumul la război, la război. Acum tot ai spulberat și fără case ne-ai lăsat, tu ne-ai lăsat, ne-ai terminat. Bla, afară e frig, războiul a venit și totul s-a sfârșit. Putin, te rog oprește-te, că ai distrus lumea, n-ai inimă în tine. Ai devastat Ucraina și plânge toată lumea, și plânge toată lumea. S-au strâns cu toți și plâng pe aici, bătrâni, copii și cu mămici, și cu mămici. Bla, afară e frig, războiul a venit și totul s-a sfârșit. Putin, te rog oprește-te, că ai distrus lumea, n-ai inimă în tine. Oare unde vom ajunge? Cât o să mai curgă sânge? Câți copii mai vreți în lacrimi să vă vindecați de patii? Oare unde vom ajunge? Cât o să mai curgă sânge? Câți copii mai vreți în lacrimi să vă vindecați de patii? De ce o palmă de pământ atâtea vieți astăzi afrânt? De ce e tot acest război? Unde e binele din noi?
De ce o palmă de pământ? Atâtea vieți astăzi afrând. De ce e tot acest război? Unde e Dumnezeu din noi? Fug copiii cu a lor mame, tații îi văd doar în rame. Stau ascunși în țări străine și se roagă pentru mâine. Fug copiii cu a lor mame, tații îi văd doar în rame. Stau ascunși în țări străine și nu știu ce va fi mâine. De ce o palmă de pământ? Atâtea vieți astăzi afrând. De ce e tot acest război? Unde e binele din noi? De ce o palmă de pământ? Atâtea vieți astăzi afrând. De ce e tot acest război? Unde e Dumnezeu din noi? Oh, ce lume necurată, ce istorie nedreaptă, cu sânge și lacrimi scrisă, parcă din coșmar desprinsă. Oh, ce lume necurată, ce istorie nedreaptă, cu sânge și lacrimi scrisă, parcă din coșmar desprinsă. De ce o palmă de pământ? Atâtea vieți astăzi afrând. De ce e tot acest război? Unde e binele din noi? De ce o palmă de pământ? Atâtea vieți astăzi afrând. De ce e tot acest război? Unde e Dumnezeu din noi? De ce o palmă de pământ ne face să uităm ce-i sfânt? De ce e tot acest război? Unde e Dumnezeu din noi? De ce o palmă de pământ ne face să uităm ce-i sfânt? De ce e tot acest război? Unde e binele din noi? Я люблю тебя. Hear my plea to the fallen, leave me to be with the broken one last time before I go. Hold the last burning ember, let us never surrender. May we rise up to the call for the glory and the fall. For the weak and the broken, for the lost and forsaken.
operation to protect Donbass. It is clearly bigger than that. Now, he made a surprise appearance on state television, calling for the Стреляли, проспект Победы. Lights in the skies, I hear people's cries, many wounded souls. Nowhere is home, but they're not alone. We got all the love. People try to help each other, caring day by day. You're my brother and you'll be okay. Try to stand up, keep your faith, Ukraine. All the world now feels your pain, Ukraine. Buildings are falling, the kids are asking, where is my dad? So tell me, mother, where is my father, the home we had? Buildings are falling, the kids are asking, where is my dad? So tell me, mother, where is my father, the home we had? Take a white flag, toys in a bag, all the things you've had. Praying to God is never too late, just don't be afraid. People try to help each other, caring day by day. You're my brother and you'll be okay. Try to stand up, keep your faith, Ukraine. All the world now feels your pain, Ukraine. Buildings are falling, the kids are asking, where is my dad? So tell me, mother, where is my father, the home we had? Buildings are falling, the kids are asking, where is my dad? So tell me, mother, where is my father, the home we've had? Try to stand up, keep your faith, Ukraine. All the world now feels your pain, Ukraine. Buildings are falling, the kids are asking, where is my dad? So tell me, mother, where is my father, the home we've had? Buildings are falling, the kids are asking, where is my dad? So tell me, mother, where is my father, the home we've Near had? the media. There have been reports now of explosions just all over